Am făcut oare destul? Iată o întrebare care frământă foarte multe mame și poate ți s-a întâmplat și ție să te trezești la 2 dimineața, 3, 4 și să-ți derulezi în minte acest film al ultimilor 20 de ani și să te întrebi oare trebuia să-i spun mai des că o iubesc sau că îl iubesc, oare trebuia să fiu mai mult timp lângă el, oare trebuia să stau 2 ani cu el acasă în loc să stau câteva luni. Și dacă am fost prea aspră când a luat o notă proastă și ai o grămadă de întrebări care te macină și poate că dacă copilul tău a ales să plece la studii în altă țară sau pur și simplu s-a mutat în altă țară sau chiar în alt oraș, îți pui aceste întrebări și cumva se simte acea vinovăție, parcă te simți vinovată și te întrebi mereu dacă nu cumva ceva din ce ai făcut l-a făcut să fugă cu ghilimelele de rigoare de tine. Și ce să-ți spun, ai nimerit exact unde trebuie. În acest podcast discutăm exact despre ceea ce simt toate femeile după 50 de ani sau majoritatea femeilor după 50 de ani. Este perfect normal. Și vorbim astăzi despre această întrebare care bântuie fiecare mamă după ce copiii ei au plecat la casele lor. Am făcut oare destul? Și vreau să începem cu un adevăr, pentru că și eu mi-am pus această întrebare și pot să spun că nu cred că există vreo mamă în lumea asta care să nu aibă o mică, măcar o mică listă cu semne de întrebare, cu regrete, cu lucruri pe care acum, după mulți ani, se gândește că poate ar fi fost mai bine să le facă altfel sau să nu le facă deloc. Și ce vreau să facem astăzi este să încercăm să transformăm toată această listă imensă cu regrete, cu semne de întrebare, poate cu vinovăție, într-o scrisoare, dacă vrei, de acceptare. De acceptare pentru tine, pentru că și tu poate ai crescut cu mitul mamei care trebuie să sacrifice totul, să se pună pe ea întotdeauna pe ultimul loc, să aibă grijă de familie, să aibă grijă de copii și să nu greșească niciodată. Parcă mereu trebuie să ai tu răspunsurile la tine, însă ce se întâmplă deosebit poate sau diferit față de generația părinților noștri sau a bunicilor noștri este că în această generație femeia cumva a trebuit să fie un Wonder Woman. Trebuia să jongleze și cu cariera și cu meseria de părinte, cu presiunea social media, cu propriile traume nerezolvate și tot așa o mulțime de alte lucruri. Și ce trebuie să știi este că ai făcut tot ce ai putut tu mai bine cu resursele și cu cunoștințele pe care le-ai avut la momentul respectiv. Cu siguranță ai luat cea mai bună alegere. Și chiar și atunci când ai făcut greșeli, să știi că acele greșeli nu i-au distrus pe copii. Ei pur și simplu, depinde și cum ai abordat acele greșeli. Dacă ai avut puterea și tăria să spui am greșit, atunci copilul tău a învățat și n-a învățat că are o mamă slabă sau o mamă care greșește. A învățat că are o mamă umană, că nu este un robot și că este permis să și greșească fără să fie judecat sau să se judece singur prea aspru și că toate aceste greșeli până la urmă vin ca să ne învețe niște lecții. Important este să învățăm ceva din aceste greșeli. Și ce trebuie să mai știi este că dacă acest copil al tău, să spunem că poate a plecat la studii în afară sau poate pur și simplu a plecat în altă țară și și-a construit o viață a lui acolo. Asta nu înseamnă că
a fugi de tine, înseamnă că pur și simplu ai făcut destul și ai crescut un om matur, capabil să își asume responsabilități, capabil să-și ia propriile frâie ale vieții în mâinile sale și i-ai oferit foarte multă siguranță și încredere în sine în primul rând. Pentru că un om, gândește-te ca un om care nu are încredere în el, nu s-ar desprinde atât de ușor de mama, nu ar pleca într-o țară străină, unde poate nu cunoaște pe nimeni. Este altă limbă, alte obiceiuri. Nu mai are același confort pe care îl are acasă. Dacă el sau ea a putut să facă acest pas, înseamnă că ai crescut un om puternic, cu o mare încredere în sine și care știe că se poate desprinde în siguranță și se poate descurca fără ca tu să-l mai ții de mână. Nu înseamnă că te va uita, nu înseamnă că ai făcut ceva greșit. Și dacă stăm să ne gândim succesul unui părinte, este chiar acest moment în care își vede copilul sau copiii niște adulți împliniți, responsabili, fericiți, care știu să-și gestioneze viața singuri și momentul acela în care tu te simți inutil pentru copilul tău, pentru că nu mai are nevoie de tine sau cel puțin nu atât de multă cât avea atunci când era mai mic, acela este un punct de succes pentru tine. Acea inutilitate, de fapt, este un mare succes. Pentru că dacă el sau ea se descurcă singuri, atunci este o mare realizare. Ți-ai îndeplinit efectiv misiunea. Și am primit și o serie de întrebări pe această temă și o să vă citesc câteva dintre ele. Prima întrebare spunea așa: simt că am muncit prea mult când erau mici și am pierdut momente cheie. Cum repar asta acum? Este o întrebare foarte bună și eu am făcut același lucru la primul copil, în sensul în care după 6 luni m-am întors la muncă și am pierdut momente care nu se mai întorc, din păcate. Am pierdut poate primii pași, am pierdut prima mâncare solidă și așa mai departe. Deci vă dați seama că la 6 luni copilul nu făcea chiar atât de multe. Și am pierdut toți acești pași pe care i-a făcut. Și din fericire am avut-o pe mama mea alături și ea a crescut fetița în acei ani. Ea stătea cu copilul până mă întorceam de la muncă, exact ce spuneam mai devreme. Trebuia să jonglez și cu cariera, și cu banii, și cu presiunea social media, și cu parenting, și cu toate. Și concluzia este că, da, asta este realitatea. Ai pierdut momente cheie. Mai poți să faci ceva pentru acest lucru? Nu. Nu mai poți să schimbi trecutul. Ce poți să faci însă este să fii prezent acum. Acum, în loc să-ți ceri scuze la infinit că, nu știu, mama, îmi pare rău că n-am stat cu tine, că n-am făcut, că n-am dres. Trebuie să fii mama de care el sau ea are nevoie acum, astăzi. Și să încerci să fii acolo, doar să asculți, să nu judeci, să nu compari, să nu dai sfaturi nesolicitate, pentru că și eu am făcut greșeala asta și am dat destul de des sfaturi în ideea în care acestea îi pot ajuta. Din păcate, de cele mai multe ori, sfaturile nesolicitate nu sunt bine primite, exact ca la oamenii mari, nimic nou sub soare. Mulți dintre noi, adulți fiind, în momentul în care primim un sfat pe care nu l-am cerut, ce facem? Îl ignorăm. Și atunci, încearcă să fii acolo, doar să fii prezentă și să te bucuri de realizările lor ca adulți.
Următoarea întrebare era legată de o comparație și spunea așa: văd alte mame care par să aibă o relație mult mai apropiată cu copiii lor. Eu unde am greșit? Nu este nimic nou sub soare și mie mi se părea că văd alte mame care au altfel de relație. Și nu numai mama-copil, cât și cum ar fi între mine și mama mea. Vedeam alte persoane care erau mult mai apropiate de mama lor. Și evident că te întrebi, ok, dar unde am greșit? De ce copilul meu poate nu este la fel de apropiat sau nu ți se pare că este? Că el poate în realitate este apropiat, dar tu este despre tine, despre cum simți tu acea apropiere. Ce te sfătuiesc este să nu te mai compari cu ceilalți, să nu te mai uiți în ograda celuilalt, pentru că fiecare relație are ritmul ei, farmecul ei, problemele ei și uneori copiii au nevoie de o perioadă în care să fie mai distanțați pentru a se regăsi pe sine, pentru a crea sau a găsi acel pod de comunicare cu tine. Și ulterior ei se întorc către părinți, se întorc cu siguranță. Trebuie doar să ai răbdare. Și ca final, aș spune că a face destul nu înseamnă să faci totul. Și nu înseamnă mai ales să faci totul perfect. Înseamnă să iubești destul cât să-i lași să plece, să fii acolo pentru ei, astfel încât ei să știe în orice moment că, indiferent ce se întâmplă în viață, au o plasă de siguranță și pot oricând să vină la tine pentru un sfat, pentru ajutor, pentru susținere, pentru îndrumare, pentru orice, ești acolo pentru ei, fără să-i judeci. Și ce poți face astăzi? Poți să încerci să te ierți. Să ierți mama de astăzi, să ierți mama de acum 10 ani, de acum 15 ani, de acum 20 de ani. Iartă-o, pentru că acea mamă, tu, în urmă cu 5, 10, 15, 20 de ani, a făcut cât a putut ea de bine, cum a știut ea mai bine și și-ar fi dat poate sufletul ca să te vadă pe tine bine și ca să-și vadă copiii bine. Prin urmare, nu te mai învinovăți, nu te mai gândi ce ar fi fost dacă acum 10, 15, 20 de ani aș fi făcut altfel sau altceva. Și data viitoare când poate vei auzi copilul că te sună, nu te mai întreba ce am greșit în trecut sau ce vrea să-mi spună sau cum să vorbesc cu el. Pur și simplu, fii. Doar fii acolo, prezentă, cu iubire necondiționată, cu acceptare, cu încredere, cu siguranță, cu dăruire, cu căldură, cu blândețe, cu tot ce ai tu mai bun și întreabă-te cum poți să te bucuri alături de copilul tău, alături de omul, adultul care a devenit. Și bucură-te din tot sufletul, pentru că ai de ce. Nu te mai învinovăți. Și dacă acest mesaj simți că este și pentru tine, abonează-te la acest podcast ca să primești mesajele următoare.